Oh, nu am scăpat săpunul, oare vine Brecken-ul? Ce pula mea cu... M-am prins! Wow, really? Bun, și-a făcut parcare orizontală, a făcut. Am o idee, bă. Mamă, se întrec ăștia doi, fii atent, în trecere. Da. Ia să dai în robot. Fii atent, dă-ți damage și după aia bubuie. Sau am o idee mai bună, bă. Aici. Da, domnule. Nu mă știe. M-am pus pe mut, nu mă știe. Mă știe. Nu mă știe. Mă știe. Nu mă știe. Nu mă știe. Nu, scot mic ăsta. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dacă să aici ce se întâmplă? Am înțeles. Da, bă! Hai, dar să plecăm. Plecăm acum, stai! Hai că mă pun și eu înăuntru. O ia la pan. Bă! Hai, am pornit filmarea. Bine, bă, hai că plece. Bă, ce se întâmplă? Nu! M-am căcat pe mine! Render. I've been waiting for you. Stai că am rămas fără muzică de background. O secundă, mă, ce pula mea asta cu... Și ăsta nasol chiar te prinde. Băga-mi-și pula! Cred că trebuie să-i prinde pe head-ul. Hello there. Eu ce cred că știe ce face? Nu a făcut. Go. Nici că e operațiune în pula mea de pe CS. Fugi, gigant. Dă-i flash, culcat gigantul, flash, fugi. Aici e absolut nimica. Nu-i culcat! Help! Stați așa, măcar nu da. Bă, nimic. Ce face asta? Ia mă vă patru mine pe turetă și nat. O secundă că l-au pus pe Daryl apare în fața mea, ce pula mea să fac? Brecken-ul stă acolo, se Brecken. What the fuck? Nu, dar am chef cu ladder-ul ăsta. Ce faci cu aia? Stânga se extinde tot, și încă mult. Uite autistul cu aia, ai dat? Da. Câine. Băga-mi-și pula în câinele pizdi. Au, n-a damage ca prost. E un loot bug aici. E o tamper la loot bug, închid ușa. Băi, poți să deschidă ușa, pula mea! Uite în pula mea, Tiancă. Da, deci treci, da. Bă, uite ce în pan are. Uite aici. Bă, fii atent, mai te... Opa, hello. Miguel, vezi groapa aia? Eu zic că ar fi o bună opțiune. Du-te, verifică dacă e safe. Miguel, ia-i... Miguel, vezi că o să mut.
Du-te măcar ia fake-ul ăla de țară. What? Tăi, ok, bun, ce? LOL! Acum urmează operațiunea de furat oa. Baga muzica intensă. Iar tu puși către pod. Bă, mergeți toți în direcții diferite, ok? Fugi! Ue! Bă, cum nu sări pe podul ăsta cu o pasăre de 7 tone? Bună ziua! Sunteți de la Digi, doriți să aveți internet 4G net limitat? Hai să. O să discutăm ce domnule să iei. Fugi! Dați-mă pasăre! Nu știu ce asta vreau. Pasă advocate! Bravo, advocate! Mă bag pula că vine pe mine morții de pasăre proastă! Votează! Fugi, du! Repede! Bine, dai bus, dai! După bus și space! Space! Salut tuturor! Uitați unde sunt! Bă, vei revea și o să trec. Bă. Ok, Au avut deci... intro mașina. Aoleu, m-ai văzut? Mor. Dacă nu mă vreau să-mi fac treaba. Surpriză! Ok. Du-te-mi... Ce e asta? Este o mină, trebuie să învăț pe ea. Ok. Du-te-mi... A fost un om bun. Mă mir că poți să-l care în mână, bă! Mamă, de urât ești. Este, dă să ascult, stai. Da, va trebui să iei un paracetamol, ai niște probleme la burtă, din păcate. Îți dau o prescripție. Handsome, ești. Băga mi-ești pula. Iar îl mănâncă. Invers, mă, trei, cealaltă direcție. Tu nu mai ai voie să conduci în viața ta. Du-te-mi pula mea. M-am dus în pulă. Na, zboară. Am aterizat, faci. Da, bă. Șanț.
Aia a fost. Aia a fost. Mă, dar cel mai stupid fel ai murit. Ai te-ai dulat, fut pe mătare. Da, uite ce râde tu, dar nu te pula mea. Ah, te-am prins fraile, fia, hai să fie, ce te faci, râzi, Vihov. Vihov, you wanna hear a joke, Vihov? You are next. You are next, fuck your mother in this. Pierdă? Da. Ma cine sta vere? Oh my god. Now, what is it, sir? Where are you from? Hello, where are Hello, my friend. Russia. you? Doi bani. Do you know because of your people, my CS2 party is fucked up? You know, I have mental illness. Are you Moldovan? Bro, do you know, my parents left me because I rage all day on CS2 and some Russian from you, they are like, the kid, and I'm like, do you understand? No, I don't understand. What language do you speak? Brother, I used to be a woman. Now I'm a man because I play CS2. Wow. Feeling it. Bro, I I know, grew a dick. I grew a dick. Ăsta e. Salut, Smart. Hello. Nu, ăsta era mână vere, s-a liniștit. Auzi? Da, te auzi. Hello. Salut. Wow. How are you? Ce are mă ăsta? Name of the ciorbă de burtă. Cancer. Pauză publicitară, vă rog frumos, nu băgați droguri. Vrei droguri? Uai, știi ce bine se simte? Mamă, ce se întâmplă? Au, fac pula tine! Unde suntem? Du-te, naiba, m-am drogat pentru tine. Nu mă călca! Te rog! Lasă-mă! Îmi văd totul verde. Și naiba se întâmplă. Dă-te jos din mașină că... Mamă, dar urât ești mâncat aici. Lasă-mă să mă distrez! Da, frate, da! Am înțeles. A la foc. Acum urmează Fermica mea, mă. Domnule Cobra, dacă Pe vă dau producția sunt un în gură, ziceți sau ziceți A? Deci sau A? Vă rog frumos, e serios. Da, foarte întrebare. Puh, bă, eu de o să știu, frate. Eu de o să știu, dacă n-am experimentat. Înțelegi? Răspuns greșit, vi-l băgați în cur și fugiți. Asta este. Haide. Întrebarea următoare. Vreți pe stradă că plânge, are nevoie de un leu. Păi aveți un leu. Mergeți la el, îi dați o flegmă între dinți și dați și pizda mă. Mergi mai departe, îți vezi drum și vezi că un câine se ia de tine. Ce faci? A. Te întorci în timp, îi dai leul la băiat ca să nu te mai simți vinovat și pleci acasă. B. Șuți un apoi la câine și îi dai el șuturi în pizdă și stasul la câine și te-a fost. Sau C. Vezi tramvaiul, te arunci în față, te sinucizi și gata, se-au de orice. Are ce încoaie. Eu zic că ce, da, ce, cea mai bună alege. Cea mai bună. Tramvai în zona în care ești, seamă fraie. Mai distrus. Capcană, frate, capcană, ce vrei? Așa, aia, a treia întrebare, că... Următoarea întrebare, păi nu-ți poate, stai și... A. Așa. Dacă vezi o femeie gravidă. Așa. A. Îți sun pe tovarășul ca să fie 2v2. Ok, B. Oprește mașina de 4 roți. Sau C.
naște pe loc și tu asiști. Au, of course. Bă, cred că fac 2v2. Da. Șliț. Bă, Băi, dar n-are penisul dezvoltat, dar are picior. Deci mi-am luat apă la toate. N-are nimic, frate, e ok. Întrebarea asta nu trebuie să fie așa, este una foarte ok. Bun. Da, stai. Nu dau lacrimi de Doamne. Foarte... Taci, așa. Am întrebat, taci, așa, scuze. Scuze. Vocile mele. Așa. Întrebarea este în felul următor. Dacă tu circi un tramvai care este tren, care este mamă, la 3 copii, mergi știind, te vântul, față în spate. Și vezi că în tramvaiul care e tren, care e căsuță, care e mașină, vezi că dintr-o dată îți dă un approach de la velocitate maximă, o femeie care zice, dăm locul futus morții, mătii. Eu am fost după Ceaușescu. Eu am trăit pe timpul ăla. Da. Varianta A. Îi zici, da, și fă. Varianta B. O dai afară în tramvai. Bați palma cu toți cele acolo și cu șoferul. E good ending. La finalul 3. Scuze, ușor. Nu, te uiți la ea urât până face diabet. Hai, să vedem. O fut în gură și pe aia. Ce din tramvai. Este, și mie îmi plac aia bătrâne, că sunt așa flești. Nu, am plecat de venit. Deci că fuzi 2 fili de pâine în apă. Nu știu cum să explic. Redus mintea! N-am luat noi, l-am pus în spate aici. Păi da, trebuie să-l dai înapoi la bine, că dacă nu pe limpe nici. Ne mă teme și Gata, ne-am dat... bine și i-a scos. Bă, da, de ce? Stai? Bine, boschetare. Nu-ți bă... S-au calmat, tot e ok. Câtă viață ai? Unde e walkie-talkie-ul meu, unde e? Nu știu, câtă viață ai, vere? Roșu. Ok, și eu știu. Smart, câtă viață ai? Spre jumătate, cred. Eu mai am puțin mor, dă-le juc la albine și pune-le acolo, gem. Dar stai, hai să stăm departe cu aia, ca să nu le atragem, să nu se mai băguiască. Bravo! Mamă! Te fut în păsărică. Ne mai ducem? I mean, e cam... Nu știu cât de ceasul, stai. E de-abia 5, vere. Închide. Ok. Plecăm fără el, va pula el. Bă, coaie, stai! Smarte! Nu! Smarte, nu! Uite că smart, m-am calmat. Păi și ce pula mea nu zice nimica, coaie? Coaie, stă în gură! Familia te sapă, mereu că familia te sapă, Ceaușescu a avut dreptate tot timpul ăsta. De unde frăun? La pula! Grasule! Fii atent, hai pe aici. Te-am luat înainte, gen. Bă, ce mă? Coaie! Da, bă! Da, sunt realite. Vă zic sincer, Newmark, Tuborg, Timișoara, bă, am găsit și de la Germania să mă aflu la o băuță, să ne simțită, mă. Am văzut și o chiuvetă lângă el, o băut apa fără apă, bă. Da, merită executat, mă duc să arunc în voi. Pam. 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 Măi, Aristotel, bă, și Newton, fugi! Gata. Stai, l-am găsit, al doilea boschetar. Bă, vezi că cade podul cu tine, grasule. Eu am zis? Pe mingea de fotbal nici nu vreau să imaginez, vedeți, mă. Oleo! Tentaculul, mă.
Nu știu. Nu vede lumina albă. Lumină! Ce faci acum, te rotești acolo ca... Da, mă nebunit. Aoleo, CGP-ul. Bine, mai... Oh! Sunt sigur că ne ajută mult asta, bă. Mai ales la câini, bă, știi ce ne ajută? Let's go, purple suit. Purple? Purple guy. Faci pulă la Fred, dă-l încoa. Avem maneren dacă... Păi, am luat 5 locuințe, am luat un box. Aia chiar mă luăm bonus. Stai cu aia din boombox, ce? Oh! Să bage careva acum în freestyle. Și mă fut în gură bine când am 2 kg pe mine. Foarte bine, am 2, 3, 4 pe mine. 3 kg de cocaine și ravai gelos pe tine. Fură, marfă, dă la mine și așa, să-mi așa. Să viața ta, să-mi spun în ciorba ta. Ce-am făcut, bă? Nu știu ce tare, te fuzi bine, te tare, te duci tu la măta mare și zici ce mai vrei mai tare? Mă, la tine acasă să te fut pe masă și uite și tu ce ai acolo la tine, un vortex mă bine, mă pișă pe tine și nu mai pot, doare ca în culă. Direct în vișea, mă! Doare în culă. Bun, cu băieții pe zone eu mă simt bine, am o diaree. Facem rima albă ca să rimeze. Te fut în gură viață ca pe mama, nu! Bă! Am ventilator acasă și că e pubetă. Cobră ca pe marionetă. Am Motorola lângă mine, un Wi-Fi și o cola goală. Ăsta-i Peak Entertainment, să-mi bag pula. Îl avem Cobra, criminal născut, maestru, talentat, antrenat de bunici, că părinții lor l-au abandonat. Tu ești antrenat de Jackie Chan. Și oricum, am auzit că cine e îmbrăcat în mov este gay. Ce? Bă! Și oricum, aha, Cobra! Te-am prins! Avem un număr știri de ultimă oră, cel care ține un cuvânt cu mână gay, se pare că public e foarte gay, mâncă și este Bine, frate, sunt gay. O să-i fac un interviu care acum domnului Cobra, domnului Cobra, cum vă simțiți? Cum vă simțiți că lăsați gravide 5% de minorile din România? Cum vă simțiți? Uite-te capră. De copilul! Bă, ăsta e Cobra? Abandonat de părinți? Wow! Vezi că pe tine te place, că ești primul care l-ai văzut. După tine se ține. Tu gen... Să-l țineau brațe, da? Gen, tu ești predestinat babysitter-ul acum, practic. Oh my god, bro. Bă, dar nu-mi fute coaie! Bă, ce mă căcat? Salut! Au murătură. De muritură! Așa bun. Bă, ăsta e predestinat babysitter-ul, că e primul care... Coaie ăsta-l fute, tu nu vezi? Jucă-s... Unde-i Răzbi? Așa, da. Trebuie să-l omorâm pe Cobra. De ce? Coaie, vrea să devină președinte și să te pune să faci casa 12 de 5 ori. Dă-te-n pula mea. Vino-ncoa! Asta-i pauză, noi ce-l batem pe ăsta. Bă, dar nu copil, bă! Bă! Fute-l coaie, se calmează, fute-l! Așa, bun. Nu! Nu plânge, coaie, calmează-te! Calmează-te, calmează-te, calmează-te! Nici un be right back, coaie, că mai am în fază și aia a fost. Dăduse reclamă la duș și am spus asta despre Miguel, că nu se spală. M-ați futut un pic. Mi-am luat karma, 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 mi-am luat karma.
Mi-am luat karma, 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 mi-am luat karma.